în apa deltei de cleștar. Ard stele mici de chihlimbar și strălucește întregul plaur în snopistufului de aur, alunecând ușor pe val. O lotcă pleacă de la mal și cântă un pescar cu dor un cântec vechi răscolitor. Ohe, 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 crăiasa deltei unde e cu zâmbetui de nenufar. Ohe, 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 cânta în noapte un pescar. Ohe, ohe. Știți ce este delta? Nu știți? Nici eu nu știu foarte bine. O să rog pe colega mea, Tamara Pașca, să ne spună ce a citit prin cărți despre ce înseamnă delta. Ce este delta? Sau mai degrabă, ce a simțit că este ea, un călător care i-a călcat pentru întâia oară pragul mișcător? O terra incognita până în a doua jumătate a secolului trecut. Un ținut al știției minor, în care viețuiau oameni aspri, ducând o viață dură. Un loc în care își pierdeau urma numeroși proscriși sau autoexilați. Până să-și reverse nevantai prin osul apelor sale în pontul Euxin, Istrul, cum îi spunea Herodot Dunării, zidește de mai bine de 10.000 de ani una din cele mai frumoase delte din Europa și chiar din lume. Cel mai tânăr pământ al bătrânului continent, delta Dunării noastre, este ca întindere a doua în Europa, după delta fluviului Volga și a 23-a de pe Tera. Cum s-au format aceste poetice grădini lacustre, așa la întâmplare, fără ca mâna omului să se amestece în jocul ciudat al naturii? Apele și-au construit singure paradisul, cărându-și în spinare aluviunile și adunându-le cu hărnicie în ostroave, grinduri, japșele și mlaștini, încărcate de stufărișuri și rogozuri. Păduri de sălci bătrâne, scorburoase, cu pletele spălate de limpezimea apei, ierburi încâlcite, cupe aurii sau de un alb pur de flori de nufăr, odihnind alene pe platouri de smarald. Felurite neamuri de păsări de baltă își au cuiburile ascunse prin luncile de trestii, prin locuri nepătrunse, unde clocesc în voie. E lumea berzelor, rațelor și gâștelor sălbatice, a călifarilor și cormoranilor, a egretelor, lebedelor și pelicanilor. Pe grinduri, nișună jivine cărora le ghicești prezența, dar pe care nu ți-e dat să le zărești. Din păpurișul tânăr, miriade de gâze te pândesc la lăsarea serii să te posede fărâmă cu fărâmă. E o lume de vis acest ținut de legendă. Te simți înfiorat de tăcerea gravă a înșelătorului pustiu verde, ca și de tainica șoptire a trestiilor, cărora ai vrea să le deslușești misterul. Cărări de ape umbrite și tăcute se pierd în bogate poieni de baltă. În strălucirea solară, apa lucește în lame de metal. Din lotcă, privești cu uimire și cu un fel de spaimă în adâncuri, ca într-o oglindă fermecată, de parcă ai aștepta ca de acolo, din împărăția înnegurată, să-ți apară printr-o vrajă duhul apelor, o zeitate misterioasă care să te atingă și să-ți dăruiască o parte din nemurirea sa. Aici, pe acest pământ învolburat de ape și binecuvântat de Dumnezeu, cerul îți pare mai aproape. Aici, în mijlocul acestei naturi solemne și primitive, te duci cu gândul la începutul vieții pe pământ, la enigma nepătrunsă a creațiunii.